Salutare la un nou episod din Minecraft. Da? Sunt Andrei, eu. Vezi că mi-am schimbat skin-ul, e mai frumos. Ba ce am lucrat, mai multe culori așa și borăște. Ok. Haideți să continuăm. De unde au rămas noi, adică în peșteră. Ok, haideți să ne continuăm treaba. Ia să mai căutăm pe aici. Aici e fundător, dude. Am mai pus una, mă gândeam eu. Da, și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați în continuare la canalul meu. Nu? Tutorial despre Minecraft. Aia se numește call. Așa. Ok, bun. Haideți să mergem pe... da, am dus pe aici pe fundătură. Oh, dude. Deci câte bucăți de iron avem? 31. Avem 31 de fucking bucăți de iron. Dude. Dude. Hai să punem pe jos. Nu mai... deci... iron? Yes. Ce Dumnezeu. Nu mai nimic. Aha. Mamă, deci coboră din ce în ce mai mult. Hai să iau ăsta. Da, știu că n-am voie să sap asupra mea, deoarece o să fie lavă, dude. O să fie niște fucking lavă. Dar lăsați că merge. Scuzați-mă că am strănutat, dar sunt cam răcit. Adică strănut. O să iau și aerul ăsta. Da, și ca să știți că eu am mai un canal în care filmez videouri și vloguri cu niște prieteni de mei, Israel Cube se cheamă. Mai avem puțin și facem 50 de abonați, avem 49. 49. Mike. Ok. Nu și astea. Pe ce nu cred că am... ba da. Torță, cred că e lavă. M-am speriat. Să punem niște torțe pe aici. Am speriat. Mai e și aici iron. Să luăm pe tot. Hai pe aici să mergem aici. Deci, uitați, hai că suntem aproape de afară. Dude. Eu nu, eu m-am speriat că am stau la nu e lavă. Bă, frate. Oricum suntem, știu că unde trebuie, o să ziceți că cum să fie lavă dacă de-abia dacă ești foarte sus. Hai să mergem acolo jos. Cred că și aici e torță. Da. Să știu cum merge. Deci, Inventor. E fundătură. Aha. Cred că și aici fundător, deoarece... ba nu. Mai e fundătură. Să luăm și ironul ăsta.
Mâine cred că o să fac un nou vlog. De-abia așteptați, nu? Da, știu. Și eu la fel. Hai să vedem. Oh, întuneric, dude. Deci aici întuneric. Oh, stai, ce? Gata. Ce? Hai, da, așa. Să pun și mai încolo, să avem în față. Ok. Ia să iau și asta. Stați puțin să îmi fac niște torțe, așa. Avem 14, dude. Avem 14 fucking torțe, dude. Nu mai e nimic pe aici. Nisip. Serious. Nu mai iau coalul ăsta, O să merg pe jos. Hai să mergem până aici. Se pare că am fost. Da, și aici ieșim. Hai să ieșim din această... ba nu! Uitați, mai e peșteră. Haideți. Nu. E mică, da. Ok. Acum... Hai să ieșim și poate ne apucăm și noi de o casă. Am revenit. Am mai găsit o peșteră aici, super la începutul ei. Da. Haideți. Aici și hai să ne continuăm treaba. Ce, dude? Spar și pe asta, să spar și asta. Mai e și sub mine, da, știu, sunt sigur că ați observat și dumneavoastră, dude. Ce? Vedem cu asta. Da, și să distribuiți acest video ca să vadă mulți, să strânge acolo mulți abonați, dacă vă doriți și voi. Da, sunt sigur că vă doriți. Aoleu. Asta cred că e aceeași peșteră, numai că am dat de altă intrare. Da, Da. Ok, haide să ieșim. E noapte. Ia să pun alea cu crafting table-ul, să fac un pat și să dormim. Așa, hai să ne luăm patul în cârcă și să pornim iarăși la drum. Ia uitați ce am găsit, o peșteră. Top. Să pun pe țintă. Da, clar. Noi explorat, dude. Lasă-mă. Da, normal, nu?
Înfundătură. Clar. Ok, și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Cam așa 10 minute și sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați în continuare la canalul meu. Și ne revedem în următorul episod. Ok, o să continuăm. Da, ok. Stați puțin. Spar și acesta. Ok. Stați să spar și asta. Și... Ba.